Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu personalitatea istorică a săptămânii. În această săptămână vom discuta despre prefectul legiunii a treia de câmpie din timpul Revoluției de la 1848. Este vorba despre Vasile Moldovan, născut la 24 iunie 1824 într-o familie de țărani obagi venită din Moldova în Sânt Paul pe moșia contelui Ignațiu Haller. Din punct de vedere intelectual, Vasile Moldovan s-a format la Colegiul Franciscan din Târgu Mureș, unde a urmat clasele inferioare, iar mai apoi la școlile din Blaj, unde începând cu anul 1841 a urmat clasele superioare ale liceului de aici, iar începând cu anul 1845, seminarul teologic. Izbucnirea Revoluției de la 1848 îl găsea pe Vasile Moldovan ca student teolog în anul 3. A luat parte la adunarea tinerilor teologi din grădina seminarului, unde s-a hotărât ca odată cu primirea vacanței pentru sărbătorile de Paști, tinerii teologi să răspândească proclamația redactată de profesorul Aron Pumnu, prin care românii transilvaneni erau chemați la adunarea de la Duminica Tomii din Blaj. Vasile Moldovan, odată ce a primit vacanța de Paști, a început să răspândească această proclamație în satele de pe Valea Mureșului, în drumul său spre plaiurile natale. Chiar după ce a ajuns în Sânt Paul, el nu s-a mulțumit doar cu acest areal, ci a continuat să răspândească proclamația și în satele învecinate localității sale natale. A participat la adunarea de la Duminica Tomii de la Blaj, unde îl găsim în preajma tinerilor revoluționari Avram Iancu și Ioan Buteanu, cu care va lega o strânsă prietenie pe tot parcursul Revoluției. După finalizarea adunării la Duminica Tomii, Vasile Moldovan a mai rămas câteva zile în Blaj, unde și-a susținut examenele la seminarul teologic, iar mai apoi a început să colinde din nou satele transilvanene pentru a răspândi proclamația profesorului Aron Pumnu, prin care românii erau chemați din nou la Blaj la adunare de la 3-15 mai. A luat parte și la această măreață adunare a românilor transilvaneni, alături de fratele său și de alți tineri din zona Mureșului, aici, în orașul Minilor, găsindu-l pe tot parcursul adunării în preajma lui Avram Iancu sau lui Ioan Buteanu. În vara anului 1848, Vasile Moldovan a rămas în localitatea natală, unde a organizat o impozantă adunare odată cu anunțarea ștergerii obăgiei. Apoi, în toamna anului 1848, a participat la cea de-a treia adunare națională la Blaj, unde s-a hotărât organizarea Transilvaniei în legiuni și înarmarea populației. În acest context, Vasile Moldovan a fost numit prefect al legiunii a treia de câmpie, cu sediu în Chirileu, localitatea sa natală. Aici și-a organizat o frumoasă legiune cu tinerii din comunele învecinate, însă nu dispunea de arme de foc. Aveau doar puține puști, cei mai mulți luptători în legiunea sa fiind înarmați cu lănci. A reușit să dezarmeze o parte din nobilii maghiari de pe Valea Mureșului, iar mai apoi a participat alături de trupele imperiale la bătăliile de la Vaida Sânt Ioana și Reghin, unde legiunea lui Vasile Moldovan s-a dispersat. O parte dintre luptători au continuat să lupte alături de trupele imperiale, iar o parte s-au reîntors peste câmpia Transilvaniei spre
locurile natale. În iarna anului 1849, Vasile Moldovan a încercat să reorganizeze regiunea sa, de data aceasta la cetatea Rebaltă, însă și aici tot pentru o scurtă perioadă de timp, întrucât datorită intervenției trupelor maghiare, Vasile Moldovan, alături de cei mai apropiați colaboratori ai săi, a fost nevoit să se refugieze în primăvara anului 1849 în zona munților Apuseni, unde va continua lupta alături de Avram Iancu. A participat la tratativele de pace cu deputatul bihorean Ioan Dragoș de la Abrud din mai 1849, unde a fost făcut prizonier pentru o scurtă perioadă de timp alături de bunul său prieten Ioan Buteanu. Reușește miraculos să evadeze și să se alăture trupelor conduse de Avram Iancu, participând și având o importantă contribuție la victoria obținută de trupele românești, atât împotriva lui Emeric Hadvani în bătăliile la Abrud, ci și apoi în bătăliile împotriva lui Francis Kemeny în aceleași bătălii din zona Abrudului. După Revoluție, Vasile Moldovan nu își mai continuă studiile teologice, se stabilește inițial la cetatea Rebaltă, unde va ocupa funcția de inspector pentru încasarea taxelor, iar mai apoi la Târnăveni, unde va deține funcția de notar. În ultima parte a vieții sale își redactează memoriile privitoare la anii revoluționari 1848-1849, însă nu dorește să le publice pe parcursul vieții sale, întrucât nu dorea să mai aibă de-a face cu autoritățile maghiare. Memoriile sale au fost publicate de ginerele său în paginile Gazetei Transilvaniei și mai apoi în volum, iar astăzi se păstrează până la noi în două ediții moderne, o ediție apărută în anul 1994 sub egida Universității din Târgu Mureș și un volum apărut în 2006 sub egida Școlilor Blăjene, ediții moderne. Vasile Moldovan se stinge din viață la 1 ianuarie 1895 la onorabila vârstă de 71 de ani. Este o importantă personalitate a Revoluției la 1848-49 din Transilvania, care, pe tot parcursul Revoluției, a demonstrat că dragostea față de națiunea căreia aparținea era mult mai puternică decât dragostea față de propria viață. Și a riscat de numeroase ori viața și a luptat cu îndârjire pentru idealul național alături de bunii săi prieteni și de colaboratorii săi îndrăgiți Avram Iancu și Ioan Buteanu. Dragilor, vă doresc o săptămână frumoasă și dacă v-a plăcut ceea ce v-am povestit, vă rog să distribuiți ca cât mai mulți oameni să cunoască oamenii noștri de valoare din istoria românilor. Vă mulțumesc!